Salutare la toată lumea, fraților, și bine m-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal de Free Fire. De această dată vom da note la conturile abonaților, băi fraților. Înainte să începem videoclipul, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să scrieți un comentariu, ok? Și hai să-i dăm drumul cu videoclipul și să vă abonați la designerul canalului, Alexandru, să nu uităm. Ok, băieți, hai să începem, am completat calbe, ok? Da, ok, am completat calbe cu deci ăștia sunt prietenii de la care aș putea să cer calbe. Ok. Bun. Primul ID băgăm aici. 1, 8, 2, 3, 7. 2, 3, 7. 2, 3, 7. 3, 6, 6, 3, 1. 3, 6, 6, 3, 1. Și l-avem aici pe King Alex. Ok, în Alex Family cred că este și liderul. Da, este și liderul. Bă, level 48, 305 like-uri. Pesuri are 4 pesuri. Ok, hai să ne uităm la KD. Ok. Rank. KD de 0.3, 5, KD de 001. Nu prea juca sezonul ăsta, ci că și KD de 003. De fapt a băgat sezonul ăsta la rang 140 de meciuri și 4 kill-uri, 200 de meciuri și 3 kill-uri și 142 de meciuri și 49 de kill-uri. Destul de slăbuți, dar e ok, mă, e ok. Deci, Alex, dacă te uiți la acest videoclip, să știi să mai lucrezi la KD-uri. Ok, bă, băieți, trecem la al doilea cont. 164, 164, 92, 92, 1196, 1196, 8. Și avem aici pe David, care l-am și la pe care l-am. Ok, îl am și la prieten pe David, este în Pro România. Mamă. Bă, băiatul are două, ok, joacă, ok. Are ceva elituri, nu are niciunul cumpărat. Dăm aici, vedem. KD de 1.14, KD de 0 și KD de 0.88. Ok, are cel mai multe meciuri la squad. Ba nu, la solo. Ok, deci avem 4 conturi, am zis. Ok, hai să trecem la următorul cont. 9100 7666 7666 2. Salut, Alex, îl am și la prieteni. Ce avem noi aici? Deci îl avem pe Alex, îl cheamă boss, îl am și la prieteni. Ok, level 66, 4874 de like-uri, Grandmaster 5600, mamă ce ai scăzut să mor, mamă. Băi, scăzut, bă. Bă, ce ai făcut? Ok, azi aveai 5700 și ceva, ok. Avem aici Fire Pass-uri, destul de multe. Văd ultimul Fire Pass are 3 badge-uri. Deci da. Ok. Și avem aici. Ok, nu la lifetime, dăm la rank și avem aici un KD de 380. 380. 262. Și 194. Super. Deci mai mult explorează după cum vedem aici. Da, mă, Alex. Dacă te uiți la acest videoclip, Alex, dă un like și un comentariu. Hai, cont super blană, nota 10. Nota 10, uite. Nota 10, ok. Și avem și ultimul cont, pentru că n-am destule comentarii, dar nu contează. 5581, 5581, 0505, 281. Ia, 281. Și îl avem aici pe Marian. Ok. Mamă, ce avem noi aici. Ok, level 65 Marian, are pieptul ăsta de la incubator, bandana de la top-up, pantaloni de fotbal și chestii. Are aici Fire Pass-uri, heroi cu 200 lute, Diamond 3,
cu 4 win-uri, pardon. Avem aici un KD de 1.52, 1.41 și... Opa, scuzați-mă. Și 1.10, ok. Acum reacționăm și la contul meu, îl avem aici pe... Oppo Valentina, vă nu mai contează, are Gheldul Royal Stars Bombardier, ok. Vedem aici are contul de 6 luni, de 6 luni joacă pe el, după cum vedeți. Are 4.812 puncte. KD-ul de 3.17, 2.17 și la scoa de 2.26. 1500 de like-uri, level 57 pentru că e de 6 luni și scarul titan. ok. Vreau să-i dau... Fuck it, ok. Bun, bă băieți, cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și cel mai important, să dați un share! Pa, pa!